Bună dimineața! Este cea de-a patra înregistrare pe care o fac și astăzi îmi propun să intru în propriu zis ceea ce mi-am propus și anume să mă adresez vouă pe propunerile cu care ați venit. Propunerea la care m-am oprit astăzi, dintre puținele care mi-au venit deocamdată dinspre voi, este ce facem, cum ne împrietenim cu emoționalul nostru. Ce este emoționalul? Pentru cei care chiar nu l-au întâlnit sau poate nu-l cunosc în profunzime. Emoționalul este o parte imensă a psihicului nostru, care scaldă toată energia noastră în fiecare zi, începând cu emoții scurte și variate, cum sunt bucuria, furia, tristețea, uimirea, surpriza, dezgustul pe care le trăim situațional cu bile de-a lungul zilei, poate. Și mai este apoi acea parte de lungă durată a emoționalului nostru, care cuprinde ce iubim, ce urâm, simpatiile, antipatiile, pasiunile, acele trăiri de lungă durată, care uneori chiar durează toată viața. Cum ne împrietenim cu emoționalul? Cum ne împrietenim cu aceste vibrații ale sufletului nostru? Păi, în primul rând, ne punem și stăm cu ele la masă. Asta mi-a venit în minte prima dată când am auzit întrebarea. Ce înseamnă asta? Înseamnă să le acceptăm că sunt, fără a le judeca în primul rând noi. Adică pe terenul ăsta de ce simțim și de emoții, sentimente, nu există greșit sau corect. Nu există bun sau rău. Este ceea ce simțim. În emoțional este unicitatea noastră, este magia noastră, este una dintre cele mai sigure căi spre autenticitate, spre a fi tu însuți, și este calea prin care îți găsești locul de multe ori în lumea asta. Poți să-ți găsești locul în lumea asta, una dintre căi, or fi mai multe, dar pentru mine subiectul cu emoționalitatea este foarte atractiv, pentru că multă vreme nu prea am știut nici eu ce să fac cu emoțiile mele și cu emoționalul meu. De ce? Păi, în primul rând, pentru că așa am fost educată și așa am fost educați cei mai mulți dintre noi, că ceea ce simțim poate fi greșit și de multe ori am fost judecați sau rușinați, umiliți pe ceea ce simțim, da? Ne aducem aminte momentele în care s-a râs de noi că plângem, momentele în care să-ți fie rușine că te bucuri pentru ceva ce poate altul simte altfel. Nu ai voie să fii trist acum, nu ai voie să-ți fie teamă, ok? Deci este o chestie de educație și a fost o chestie de educație și la mine și probabil la mulți dintre voi, că ceea ce simțim este greșit, ar putea fi greșit. Ei, este un mit. Aș spune că tot ceea ce simțim este al nostru. Nu știu dacă, sigur, mintea noastră se grăbește de mult să zică e bine, e rău, e de ajutor, nu e de ajutor. Întotdeauna poate fi de ajutor ceea ce simțim. Deci, ca să ne împrietenim cu emoționalul nostru, în primul trebuie să le acceptăm ca parte importantă din unicitatea noastră și din existența noastră. Și în al doilea rând să înțelegem că este un ghidaj al existenței noastre. Emoțiile de scurtă durată, adică furia, tristețea, bucuria, sunt cele care ne conduc către preferințe, interese, situații, oameni.
iar cele de lungă durată, pasiunile, iubirea, sunt cele care ne ghidează către o anumită către un anumit design al vieții noastre pe care vrem să-l avem, nu știu cât e de potrivit cuvântul, adică să rămânem alături de niște oameni din viața noastră, să dezvoltăm anumite activități, știu eu, care ne produc plăcere sau să trăim în dependență cu anumite activități. Deci, acceptăm emoționalul, în primul rând cu noi înșine. Poate nu ne permitem întotdeauna să fim extrem de sinceri cu cei din jurul nostru, deși eu încurajez asta, acolo e autenticitatea, dar măcar cu noi înșine, să acceptăm că ceea ce simțim nu poate fi greșit, este ceea ce simțim pur și simplu. Odată ce am acceptat că este parte din viața noastră, este de exprimat. Chiar dacă ne simțim vulnerabili, în primul rând să ne permitem să explorăm ceea ce simțim cu noi înșine, și aici de ajutor poate să fie analiza, exprimarea ceea ce simțim în scrieri, într-un jurnal, în poezie, în artă și așa mai departe. Este o formă de acceptare a ceea ce simțim. Dar și mai magic este să reușim să exprimăm ceea ce simțim pe relație cu ceea ce ne produce ceea ce simțim, adică pe relație cu persoanele din jurul nostru, sau cu activitățile sau cu situațiile pe care le întâlnim. De multe ori, răspunsul pe care îl așteptăm de la cei din jurul nostru atunci când mărturisim sincer cum ne simțim nu este cel așteptat, pentru că pentru că o spun cât se poate de simplu, pentru că reacția lor este despre ei, despre cum se simt ei. Și chiar dacă formularea lor este mai rănit, mai, mai enervat, mai înspăimântat, la fel, este emoționalul lor, pe care, așa cum încercăm să-l înțelegem pe al nostru, încercăm să-l înțelegem și noi. Aici este marele blocaj care se întâmplă și care ne face să ne ridicăm de la masa prieteniei cu ceea ce simțim, și anume că nu sunt validate de multe ori trăirile pe care le avem de cei din jurul nostru, dar asta nu înseamnă că, în primul rând, nu există forma de validare pe care poți să ți-o oferi tu însuți. Adică să accepti că ceea ce simți îți aparține și dacă ai de furcă cu tine însuți, știu eu, trăiești sentimente de vinovăție foarte des sau durere emoțională, lucrează cu ea. Lasă-o să stea la masă cu tine și lucrezi cu tine în timp ce aici pe domeniul ăsta este foarte mult material pe internet. Odată ce identifici acele trăiri care îți dau de furcă, poți să cauți, sunt mii și mii de filmulețe, sugestii, abordări, cărți, pe cum abordăm, ce facem cu anumite aspecte emoționale din noi de care nu suntem mulțumiți. Există loc de îmbunătățire întotdeauna, dar în primul rând trebuie să acceptăm că ceea ce simțim suntem noi. Și nu există bun, rău, nu există că trebuie să ne simțim într-un anumit fel. Ne simțim așa cum ne simțim. Ca să sumarizez un pic, acceptăm ceea ce simțim, fără să judecăm. Exprimăm ceea ce simțim
fără să ne simțim judecați ceea ce vine dinspre ceilalți, vis-a-vis de ceea ce simțim, este mai degrabă despre ei, nu despre noi. Iar mai apoi abordăm acele trăiri neplăcute, lucrând cu ele, lăsându-le să fie în relația cu noi înșine, în relația cu ceilalți, mărturisind atunci când reacțiile noastre sunt exagerate sau când reacțiile celorlalți ne dor, cumva stând într-o anumită sinceritate emoțională. Ok? Și eu zic că atunci când suntem în acest adevăr, ne permitem și să curgem cumva cu viața înainte, să acceptăm dinamica emoțională, pentru că este un teren complex, dar magic cumva. Un lucru care mie personal, de exemplu, mi-a devenit foarte revelator în ultima vreme, pentru că eu sunt o emoțională de felul meu și de multe ori emoțiile mă încurcă, vedeți și aici, adică nu mă încurcă, mă iertați, de multe ori emoțiile par să conțină partea rațională, astfel încât câteodată o confuzează și nu e întotdeauna în armonie cu ceea ce parcă nu reușesc să exprim ceea ce simt. Simt mai mult decât exprim și simt mai intens decât pot să pun în fraze coerente. Revelația mea este următoarea. Noi, ca și oameni, nu suntem nici ceea ce gândim, deși mulți înțelepți au spus-o de-a lungul vremurilor, că am fi ceea ce gândim. Nu suntem nici ceea ce simțim, în exclusivitate mă refer. Nu suntem nici măcar ceea ce facem. Noi suntem, dacă vreți, poate că toate astea trei într-o îmbinare unică, dar în același timp și acel observator, acel martor la ceea ce gândim, simțim și facem. De-a lungul omenirii, cred că este Dumnezeu, sau l-am numit Dumnezeu, pe acel martor al existenței noastre, sau acel spațiu sigur din care ne îngăduim să observăm cum gândim, cum simțim, ce facem, ce gândim și ce simțim, ce punem în comportamente. Și da, faptul că în ultima vreme nu mă mai identific așa de mult cu ceea ce simt, mulți ani la rând mi-am zis în ceea ce simt, pentru că eram în dizarmonie cu emoționalul meu, nu era blocat, dar eram în totală dizarmonie, nu reușeam să le exprim. Nici acum nu, și acum încă explorez partea asta de a armoniza ceea ce simt cu ceea ce gândesc, cu ceea ce fac. Dar revelația mea se leagă de faptul că nu mai sunt ceea ce simt. Sunt și ceea ce simt, sunt și ceea ce gândesc, și ceea ce fac, și în același timp acea parte din mine, nu știu, divinul, poate e prea mult spus, care le observă pe toate trei, le lasă să fie, le lasă să fie în siguranță, în cea mai mare siguranță,
pe care mi-o pot oferi și o pot oferi celorlalți. Cel mai lung filmuleț pe care l-am făcut 15 minute, dar nu-l mai șterg. Vă mărturisesc că am început acest filmuleț de câteva ori, de 10 ori, cred. Aștept, nu știu dacă aștept, m-aș bucura tare să veniți cu păreri despre dacă a fost de ajutor ceea ce am exprimat astăzi. Vă mulțumesc pentru răbdare și vă îmbrățișez ca de obicei și mă îmbrățișez iertându-mi tot ce am greșit pe parcursul acestui film. O zi minunată!